Și începem căsuța la cele două surori. Bună ziua, la mulți ani, la mulți ani! Ce mai faci? La mulți ani! La mulți ani! Începem căsuța! Da, uite ce frumos ai și tot tăiet copașii. Vă faceți și lemne de foc. Uite, aici va fi căsuța. Aici o să facem casa. Da. Noi azi pe Iisus înălțăm. Asta e căsuța veche care s-a dărâmat. Înăuntru s-a dărâmat de tot. Și aici facem o căsuță nouă. Să ne ajutați să facem o căsuță pentru cele două surori. Da? O să iasă frumoasă casa, nu? Da, ia uite. Ia uite, aici e cine? Da?